Salvați-o Stofi și jucăm seria noastră de UFC. Avem în continuare un match. Ne, nu mai joc ăsta. Care era cu ăsta? Ce mi-au ce? Bilete? Contracte. Ok. Mi-a trimis. Ce mișto! Ne, nu dau la asta, îi dau la caracterul meu propriu. Mai e? Nu. Uite caracterul meu. Nu, asta îi dau eu alea mea. Îți cumpăr la he. Să vedem ce vom face. Să vedem ce vom face în episodul de azi. Ne batem cu unul de level 15 și unul de level 8. Căcat. Cred că o să mi-o cam iau, dar nu-i bai. Și nu uitați să apăsați butonul de like. Să sunteți noi urmăr cât mai multe like-uri. Nu, încă, ne, atenția, na. Vino încă, hop, și pum. Și acum, hai să-i dăm până moare, aici mor toți. Ia mâna de pe mine. Fuck, Stai că bun la Samici, stai așa, nu. Mă, minicoi ambulant. Acum, stai. Iar mi-a luat până. Aca. Hai, vino încoa. Perfect. Vino încoa, minicoi ambulant. Și te-am prins și o să simți durere. Cunosc doar durerea. Na durere, vrei durere? Na durere. Vino încoa, na. Un super căc. Mamă ce am dat-o. Și mă... Acum l-am nimerit cu un super punch. La colț cu tine. La colț. Super punch-ul. Miciu, chiciu, tremuriciu. Hupa. Și acum a apărcat. Hupa. Te-ai ferit? Dar de asta te mai ferești? Hupa. Pum. Și acum aici am toți. Mi-a luat una mofă. Na. Nu. Ieși. Ăsta e episodul numărul 2. Ieși. Și acum un pumn la o vistă, așa. Ia. Fraților, stați puțin că revin. Am revenit, fraților. Hai să-i dau niște puni. Pe vino încoa. Na. Nu. Iar cum se consumă așa repede timpul? Super punch-ul. Bun! Perfect! Uppercut-ul m-a ajutat. Perfect. L-am bătut. Am primit 200 de lei asta. Uppercut-ul a fost de ajuns. Pentru un ambulant ca el. Și la 6 e la un boss battle. Sau cum se spune, WrestleMania. Hai, mă. Zuka Samba! Hopa! Și șmof! Mamă, ce am dat-o! Șmof! Mamă, nu că l-am terminat! Super punch! Îl bat pe ăsta într-un minut. Și... bum! Perfect! Na! Și hai să-l punem la submission. Perfect! Submission-ul e singura slăbiciune a adversarilor când au puțină viață. Cred că asta e. M-am apăsat destul de repede. Da, nu-i bai. Oricum l-am dominat destul pe ăsta. Bă, tu te întorci. În loc de nu mă ajunge în colț pentru că urmează un super punch. S-a blocat.
Și bum! Ah, am ratat. Nu! De ce mi-a zis e? Ia că-l pun într-un powerbomb. Perfect! Lat și fără nicio pic de apărare. Mamă, când am început, l-am pus un pic la colț, i-am dat un pumn, i-am dat un uppercut, încă un super punch. Și tot așa și am primit 3 stele pentru asta, că l-am ținut mai în combo, în colț. În colț e singura slăbiciune a adversarului. Dacă vreți să vă descărcați jocul acesta. Mamă, cred că costă nicio șansă. Da, merge. Cred că n-am avut nicio șansă cu el, da, merge. Poc. Cred că n-a fost o idee să-l provoc pe ăsta, dar merge. L-am prins! Superman punch! Ba nu, unii pot să o bareze. Am uitat să vă spun asta. Oh, ce kick! Mi-a luat toată viața! Mamă, ăsta e mai puternic ca naiba. Am apărcatul la mânuire, dar nu e bun. Mai ales pentru un adversar ca ăsta. Apărcat! Nu merge! Cred că m-a cam făcut. M-a bătut. M-a pus jos, n-aveam ce să-i fac. Mi-a dat un picior, mi-a luat aproape toată viața. Și am primit de câte 35 de puncte. Dar nu-i nimic, ne facem noi. Stai așa, câți bani am ca să deschid o cutie de aia, ca să dea mai mult. Oh, câți bani am! Eu stai mă așa să deschidem noi. Continu, vreau să deschid o cutie de aia, care îmi dă mai multe upgrade-uri pentru atacuri. 2000. E ieftin, dă naibii. Dă-i bici. Și... Hop, hop, hop. Mi-a dat... Oh, ce frumos! Vreau să mai iau. Asta e ultima. Și bum! Wow! Albastră! Îmi place! Hai să le upgradăm. Ok, le upgradăm pe astea albastre. Trebuie să se potrivească. Ok. Hai să le conectăm și pe alea la asta verde. Asta verde are mult de specialități bune. Oh, ce frumoase. Dar mai ales când o fac de level 8. Ia aici, aici. Aici. Așa. La asta nu se potrivește. La asta nu cred că se potrivește. Merge, hai să le băgăm pe toate. Așa. De ce nu merge? A, se încarcă. Ups, nu știu de ce s-a întâmplat asta. Fraților, stați că... Gata, fraților, așadar jocul mi-a crashuit. Ar trebui să umplu puțin pe la setările lui și mi-a mers. N-am nevoie. What? Ce-i cu ăsta? Nu vreau să fac. Nu vreau să mă duc la ăla meu. Hai odată. Așa. Nu, la jocul meu. La ăsta vreau să mă duc. Așa. Continu. Stai să nu mi-am agregat astea. Asta nu mai găsesc că nu se potrivesc. La asta parcă avea, nu? Nu, asta-i tot, nu? Da, asta-i tot. Hai să-i dăm drumul. Continu. Și asta. Bă. O să-mi bag... O să-mi crească mai repede. Să-mi crească mai repede viața. Fight. Am uitat. Ah! Așa. Fight. Și hai mă. Continu. Ok. Perfect. Hai!
Începem bine. Începem bine. De fapt n-am început bine, că mi-a dat deja o bucată. Da, eu iau mai mult. O să-i dau și un uppercut. Mamă! Și... Spunk! Și un super punk! Și un de ăsta. Da, deja. Și un de ăsta. Mamă! Super punch! Wow! Te întoarce tu cu spatele la mine. Și un uppercut. Punk! Punk! Te-am întors pe dos. A leșinat băiatul. 3 stele, fai. De l-am dominat pe băiat. Ok. Mai avem puțin pe la 60. Fight. Și îi dăm fight. Și oi. Ai. Aha. Hai că mai dau și eu ceva. Nu. Ne. Și pum. Și încă un bum. Trebuie să-l țin pe ăsta până la 1 minut. Lupta asta durează 1 minut, atâta. Așa de puțin. Să fie serios, că pe ăsta lupta asta durează o grămadă. Dacă îl bat repede. Super punch activat. Și Și un super punch la nivel 8. Ace! Super punch-ul! Repede! Ce-am ratat! S-a postat video-ul la episodul numărul 1 din UFG ăsta. Din jocul ăsta. Mi-a dat pumn. Cum îți permiți să-mi dai tu mie pumn? Și cum îți permiți să mă apuci? Pleac de aici. Na. Submission! Mai bine, vin încoace, vin la tăticu să te învețe minte să joci ca lumea. Repede. Hai să-l bag, o să treacă timpul. Și nu e bine dacă trece timpul la filmare. Na. Leșinări mai repede cu super punch-ul. Ia de aici! Mi-a întors manevra! Nu cred! Ia mâna! E pe mine! Nu! Am ratat super punch-ul. Fuck! Ce moftic! Ia de aici! Ia-o și pe asta! Și acum e ready. Gata. Bun. Deci cam atât cu acest episod de UFG. Sper că v-am plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Ovi și ne auzim data viitoare. Pa, pa!